Vă lăsăm în compania Adrianei Lupu pentru un moment poetic. Aniversare de Dumitru Matkovski. Avem de toate. Pâine și la pâine, doine mai vechi și doine mai bătrâne, pădure adânci prin care umblă cerbii și pască în voie firul dulce al ierbii. Izvoare ce răzbad în miez de hume, să ne potoale setea grea anume. Maestre păsări ce cobor din timpuri, fără aceste patru anotimpuri. Avem de toate. Strop de cer albastru, de rouă strop și strop cinstit de astru. Vinuri alese, cele mai alese, puse pe mese la împărătese. Mere domnești ușor ce pleacă ramul, când fata mea în zori deschide geamul. Și cărți de poezie scrise bine, cu sufletul și vremea care vine. Avem de toate, dar cu acestea toate, săraci de apururi lumea ne-ar socoate, de n-ar fi al nostru marele poetul care și-a scris cu un colț de stea caietul și care, ca un moldovean firește, dacă a plâns, a plâns moldovenește și tot așa s-a bucurat și iară moldovenește dor a fost să-l doară. O, versul lui, cum știa ne strânge în prag de casă, neamul tot cel care o vatră are și o nădejde are. O, versul lui, cum știa ne face graiul de pâine, sufletul de pace, și a ne întâlni, cum știe, într-o soarte și dincoace și dincolo de moarte. Mărinimos, frumos, poetul suie de la pământ la ceruri și descuie în alte porți pentru nu știu cine, pentru un aied în urmă care vine. El ne alege, el ne înțelege, el este rege, vorba lui e lege. El ne citește fiecare carte și spin ne împarte, laur ne împarte. Al nostru e poetul azi și mâine, precum al nostru aerul rămâne cel totdeauna miresmat și încă bradul semeț ce crește în vârf de stâncă. El e mândria noastră, omenia străbunului pământ, destoinicia plugarului colegător de stele. El este zeul rugăciunii mele. Dușmanii lui au fost dușmani de țară, l-au murdărit cu vorba de ocară, l-au arătat cu degetul în stradă. Disculț când alergata prin zăpadă. Ca niște cânderă erau dușmanii, nu i-au furat doar slava, ci și banii. Și grav bolnav poetul s-a ales cu un simplu nume în piatră, Eminescu. 8 litere, ca 8 semințe sub zăpada de pământ, ca 8 sentințe sau poate ca 8 raze de lumină, ce trec prin vreme și o însenină. 8 litere și toate împreună o carte a unui geniu adună, o carte cea mai bună, cea mai carte, o viață mare, cea mai mare, fără moarte. Și scrisă-i cartea nici de cum cu pana, pentru Ion e scrisă și Ioana, la ziua lui de naștere eu ies cu pieptul deschis, trăiască Eminescu. Afară iarna, ninge, se topește, răzbate un glas din ceruri, el trăiește. Încerc să număr anii, care-i rostul? Poetul-i foarte tânăr și al nostru. Și iar mă întorc la cartea lui frumoasă. Cine eram de nu aveam în casă? Mulțumesc!